Seria Regăsirea puterii interioare, iubirea de sine. Episodul 2. Vindecarea relației cu propria persoană. Există o relație care precede toate relațiile din viață. Relația cu tine însuți. Înainte să iubești pe cineva, înainte să oferi, înainte să primești, înainte să ai curaj, înainte să te deschizi, înainte să fii vulnerabil, înainte să alegi sau să pleci, există felul în care te tratezi tu pe tine. Aceasta este relația care definește tot ce urmează. Și, uneori, această relație rămâne nevindecată pentru ani, poate chiar o viață. Vindecarea începe cu recunoașterea momentelor în care te-ai trădat. Nu ai făcut-o intenționat, nu ai făcut-o din lipsă de valoare. Ai făcut-o pentru că altceva părea mai important. Acceptarea, liniștea, păstrarea unei relații, evitarea conflictului, frica de pierdere, dorința de a nu răni, dorința de a fi suficient. Așa ai ignorat semnalele corpului, adevărul emoțiilor, limitele naturale, liniștea ta, ceea ce simțeai tu cu adevărat. Fiecare autotrădare a fost de fapt o încercare de supraviețuire. Nu e vina ta că ai făcut-o, dar este responsabilitatea ta să nu mai continui. Vindecarea relației cu tine înseamnă să recuperezi ceea ce ai pierdut, nu lucrurile materiale, ci părțile din tine pe care le-ai abandonat. Vocea ta, încrederea ta, nevoile tale, dorințele tale, autenticul tău, entuziasmul, liniștea interioară, intuiția, valorile tale. Toate sunt încă acolo, doar că au fost acoperite de frică, rușine, presiune, adaptare, durere, obișnuință, tăceri repetate. Vindecarea este recuperare. Felul în care vorbești cu tine este fundația întregii tale vieți emoționale. Modul în care te tratezi când e greu spune mai mult decât orice afirmație, orice ambiție, orice plan. Vindecarea înseamnă să treci de la nu sunt suficient, la sunt în proces, de la e vina mea, la îmi asum, dar mă iert, de la trebuia să fiu mai bun, la am făcut cât am știut, de la nu merit, la mi ofer eu ceea ce n-am primit. Nu e poezie, transformare reală. În procesul vindecării trebuie să înveți să fii aliatul tău, nu judecătorul tău. Mulți au o voce critică interioară care nu le aparține. Vocea unui părinte critic, vocea unui profesor dur, vocea unui fost partener, vocea comparației sociale, vocea societății, vocea perfecționismului. Acea voce nu e sinele tău, este trauma ta. Vindecarea înseamnă să transforme acea voce în sunt aici cu tine, te înțeleg, e în regulă. Hai să vedem ce putem face. Mergem mai departe. Nu ești singur. Merită să-ți fii prieten. Această schimbare simplă dezactivează ani de durere. Vindecarea relației cu tine creează o schimbare profundă în toate celelalte relații. Când îți respecti liniștea, nu mai tolerezi haos. Când îți înțelegi nevoile, nu mai accepți firimituri. Când îți cunoști valoarea, nu mai rămâi acolo unde nu ești respectat. Când ești aliatul tău, nu ai nevoie de salvatori. Când ești întreg, nu te mai agăți. Când ești conectat cu tine, nu te mai pierzi în alții. Când ești vindecat, iubești altfel. Adevărul final. Vindecarea relației cu tine este cea mai importantă lucrare a vieții tale. Nu pentru că te pune în centru, ci pentru că te așează în adevăr. Pentru că fără ea iubești din rană, cu ea iubești din putere. Ce devii tu în acest proces se va reflecta în tot ce vei trăi de acum înainte.